Bravo, bravo! Bravo! Foarte bine! ...552 trece linia de sosire, Daniel Mihai Găpcea! Bravo! Și iată o altă alergătoare, dacă nu înșel este cea de-a treia. Hai ce m-am speriat! Ziceți că la cineva i s-a făcut rău! Cu numărul 667! 31! Alina Oana Buraui! Felicitări, da? Bravo să treci. Hai, stai acolo. Stai așa. Da, cea de-a treia de la Buta. Bravo. Iată că avem podiumul Felicitări. complet și Anul ăsta nu te-ai lăsat, ce ai zis? Alina Oana Buraui trece linia de sosire cu 3